Salut, prieteni! Eu sunt Cătălin și astăzi am să vă vorbesc despre peștele fierăstrău. Peștele fierăstrău sau rechinul fierăstrău face parte din clasa peștilor cartilaginoși. Mai este cunoscut și ca rechinul tâmplar. Acest pește este de fapt o specie de rechin, însă este denumit și pește, dar și rechin fierăstrău, ambele variante fiind corecte. Face parte din familia Pestide, ordinul Pestiformes. Cuvântul provine din limba greacă și înseamnă fierăstrău. Caracteristic acestor rechini este botul prelungit, care are lungimea de peste 25% din lungimea sa și care este prevăzut pe ambele părți cu dinții asemănătorii unui fierăstrău de pădurar. Această prelungire este o armă de apărare sau atac al peștelui. Prin mișcări rapide, poate tăia prada sau mai poate servi ca organ de simț cu care detectează crustacee, moluște care se ascund în malul apelor. Peștele fierăstrău își folosește astfel botul, manevrându-l rapid înainte și înapoi printr-un banc de pești, încât ciopărțește mulți dintre ei, după care se întoarce să mănânce în tihnă victimele mutilate. Botul său poate avea până la 2 metri lungime și 30 de centimetri lățime. Are de la 12 până la 34 de perechi de dinți foarte ascuțiți pe ambele laturi ale botului său. Acești dinți laterali se numesc dinți rostrali. Spre deosebire de dinții de rechin, acești dinți rostrali cresc în continuu ca unghiile noastre, dar nu cresc la loc dacă sunt rupți. Peștii fierăstrău își folosesc rostrul și pentru a se apăra de prădători, precum crocodilii sau rechinii taur. Din câte se cunoaște, cei mai mari prădători ai acestei specii sunt rechinii. Specialiștii spun că există doar 7 specii de rechin fierăstrău. Cu toate acestea, este rechinul cel mai amenințat cu dispariția din lume. Din 2007 este interzis comerțul cu acest rechin. Numai anumite acvarii care se dovedesc în stare să îndeplinească anumite condiții au voie să procure și să dețină un astfel de pește. Este declarat ca animal pe cale de dispariție încă din secolul trecut. Acești rechini fierăstrău au dispărut deja din apele a 55 de țări din cele 90 unde erau cândva găsiți. Aproximativ 60% din habitatul său a fost pierdut. Este un pește foarte mare, specialiștii spunând că există exemplare care au atins chiar 9 metri lungime, posibil mai rar, însă, în medie, adulții măsoară între 3,5 și 7 metri lungime, exemplarele cele mai mari depășind chiar și pe Marele Alb. Cea mai interesantă curiozitate despre ei ar fi că este unul dintre cei mai rapizi pești, atingând o viteză maximă de aproape 100 de km pe oră. Sunt răspândiți cel mai mult în apele calde tropicale. Au două înotătoare dorsale, o înotătoare mare caudală, corpul fiind acoperit de sol sub formă de plăci. Este un pește nocturn care de obicei se odihnește ziua ca să fie în formă maximă când iese la vânătoare. În ciuda aparenței lui înfricoșătoare, nu atacă oamenii decât dacă sunt provocați sau speriați. Speciile cunoscute sunt fierăstrăul comun, cu dinți mari, cu dinți mici, de apă dulce, pitic, japonez sau fierăstrăul verde. De curând a fost descoperită o nouă specie de rechin fierăstrău undeva în Pacificul de Nord, un rechin cu mustăți fiind diferit de celelalte specii de o lungime medie spre mică și s-a dat denumirea științifică Pristioforus lane. Rechinii fierăstrău ating maturitatea sexuală în jurul vârstei de 10 ani, când ating lungimea de 3,5 până la 4 metri. Se estimează că se împerechează odată la 2 ani. Femela naște ovovivipar, adică dă naștere la pești vii, care sunt acoperiți cu membrane subțiri. Membranele îi protejează în timpul nașterii și îi ajută să se obișnuiască cu apa treptat. Ele cad sau se dezintegrează la scurt timp după naștere. Se hrănesc în special cu pește, dar și crustacee sau alte animale marine, cu sau fără carapace. Peștele fierăstrău pitic a fost descoperit accidental în 2011 la o adâncime de aproape 500 de metri pe lângă țărmurile Mozambicului. Datorită mărimii și agresivității sale, unii l-au denumit pe acest rechin fierăstrău Gioie Pescii al Lumii Acvatice. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like, share și subscribe. Eu sunt Cătălin și până data viitoare, numai bine!